Natalia Kravchenko, de profesie neurologă, este acum la datorie în zona roșie a Spitalului Sfânta Treime. Specialista spune că munca în prima linie devine tot mai grea din cauza noului val de pandemie. Presiunea mai mare, desigur, este că volumul de lucru foarte mare, că pacienți schimbă mai... Noi stăruim ca să externăm pacienți mai repede, ca să putem să ajutăm la ceilalți. Foarte greu, mult de lucru și... Practic, noi fără zilele de odihnă sau o zi de odihnă avem. Din cauza creșterii numărului de spitalizări, tura unui medic poate ajunge și la 24 de ore. Natalia Kravchenko subliniază că nu atestă o sporire a deceselor. Totuși, cei care suferă de alte patologii și nu sunt vaccinați sunt foarte vulnerabili în fața virusului. Și vaccinați și nevaccinați. Este și vaccinați cu a doza, a treilea, cu booster și el permanent de întrebare. Doamna doctor, pentru ce eu am fost vaccinat? Și totuși s-a îmbolnăvit. Dar unicul răspuns poate fi că ele trece prin forme mai ușoare. Asta e 100% în practica noastră. Poate vine medicilor de familie, ele spune că nu trebuie, tu ai foarte mulți boli concomitente și poți fi ceva reacție de la vaccine, complicații și mai bine nu. Atmosfera sumbră a secției COVID îi afectează chiar și moral pe cei internați. Este și cazul lui Aseli, care s-a infectat a doua oară cu SARS-CoV-2, iar îngrijorarea este mai mare din moment ce este însărcinată. У меня началось сангина, температуры не было. Потом перешел кашель, у меня астма. Но у меня нет состояния такого простудного. Видимо, я переболела. И антитела сохраняются долгое время. Скорее всего, еще и за счет этого у меня держится. И там я только что была, там люди кашляют, все состояния больных людей. Я не хотела там лежать. Trei paturi doar atât mai erau libere la primele ore ale zilei de miercuri în secția COVID a instituției medicale. La sfârșitul lunii decembrie, noi am așteptat ca numărul acesta de pacienți cu COVID să micșoreze și pe bune așa și era. Am ajuns undeva la 70 de pacienți în spital, dar după sărbători, din data de 10-12 ianuarie, numărul a început a crește. În prezent, la Sfânta Treime, sunt internați 218 pacienți. La pacienții cronici, pacienții cu comorbidități și mai ales dacă nu sunt vaccinați, nimeresc în stări grave de acum și care necesită o atitudine și un volum de investigații mai mare și volumul de tratament pentru a ameliora starea pacientului. Reticența față de vaccinare nu face bine nici pacienților, nici angajaților medicali, subliniază Galina Zavatin. Majoritatea nevaccinați care se îmbolnăvesc, dar avem și pacienți vaccinați care au comorbidități cronice. Sunt și persoane tinere internate, de aceea necesitatea vaccinării este necesară la toți. Sperăm, noi întotdeauna avem speranța că populația o să înțeleagă. În perioada 17-23 ianuarie, media zilnică a pacienților spitalizați în secțiile COVID a constituit 1706 persoane, iar fondul de paturi destinat pacienților infectați a înregistrat o creștere de circa 84% comparativ cu a doua săptămână a anului. În aceeași perioadă au fost înregistrate 115 cazuri de infectare în rândul gravidelor. S-a majorat și numărul îmbolnăvirilor în rândul copiilor, de la 724 de cazuri în a doua săptămână a anului, la 2811 în cea de-a treia.